Bună ziua, sunt Norin Galben și bine v-am regăsit la Cotidianul Live, sau mai exact, bună seară deja. Astăzi discutăm despre situația din municipiul Chișinău, percheziții la Piața Centrală și alte subiecte de actualitate, iar invitați sunt domnul Victor Chironda, viceprimar al municipiului Chișinău, și doamna Zinaida Popa, consilier local PAS. Bună seara și bine ați venit! Avem mai multe subiecte astăzi de discutat, pentru că în ultima perioadă la noi se discută mai mult despre politica centrală, dar mai puțin despre municipiul Chișinău, dar și aici se întâmplă destul de multe situații care merită atenția. Cu siguranță ați văzut astăzi percheziții la Piața Centrală, mită către angajații până la urma statului, care trebuie să verifice marfa și care permit pe piață carne de proastă calitate contra unor sume de bani. Cât de mult poate interveni primărie în asemenea situații și dacă are vreun rol în aceste scheme. Domnule Chironda. Bun. Haideți să vedem. Piața Centrală este o întreprindere municipală, dar din câte înțeleg eu, angajații respectivi nu sunt angajații primărie sau a pieții, sunt angajații organelor de resort care urmeau să stabilească calitatea acestor produse. Este regretabil că avem astfel de situații, este evident că trebuie să fie realizată o anchetă de serviciu și persoanele care se dovedesc că au încălcat legea să fie pedepsiți. Este normal și logic acest lucru. Oamenii trebuie să înțeleagă că nu putem să ne jucăm cu viața și cu sănătatea consumatorilor. Nu poți vinde carne de proastă calitate, nu poți să certifici carne de proastă calitate. Mă bucur că oamenii legii și-au făcut datoria și cred că ar fi bine să avem cât mai des astfel de percheziții și de constatări atunci când ele au loc. Dar consilierii, în ce măsură pot aborda această problemă? În ce măsură poate face o fracțiune în Consiliul Municipal? Pentru că eu să rog colegii să pregătească și o știre la acest subiect ca să avem context și pentru cei care nu obligatoriu au urmărit. Doamna Popa, vă rog. Ca consilieri sau ca reprezentanți a Consiliului Municipal, nu avem poate într-atât mari pârghii de influență directă, dar în puterea noastră este posibilitatea de a iniția anumite comisii, anumite controale. Da? Putem să venim cu anumite sugestii sau crearea acestor comisii în cadrul întreprinderii municipale și cred oportun că în aceste cazuri obligatoriu trebuie să avem o funcție în cadrul acestei instituții care pe loc va coordona calitatea produselor și din câte cunosc eu, dacă nu mă greșesc, ar trebui să fie și este, dar nu știu care e motivul că a fost anume. Haideți să vedem împreună contextul. Haideți, ca să avem mai multă claritate. Rog colegii să dea știrea pe post. Aceste secvențe au fost filmate în biroul angajaților laboratorului de expertiză pentru siguranța alimentelor. Din imagini se vede cum funcționarii iau mită. În schimbul banilor, aceștia îi liberau certificate de calitate pentru carnea de porc și vită cu termenul de valabilitate la limită sau chiar depășit. Trei veterinari din cadrul laboratorului și doi agenți economici au fost reținuți pentru 72 de ore. În prezent, aceștia sunt audiați de către angajații Centrului Național Anticorupție și de procurori. În urma unei anchete pornite acum 3 luni, timp în care suspecția a fost în vizorul oamenilor legii, s-a constatat că bănuiții luau mită de la câteva sute de lei până la câteva mii, în funcție de cât de alterată era carnea. A mers la laboratorul de expertiză sanitar-veterinară pentru a discuta cu angajații. Cunoașteți ceva despre faptul că colegii luau mită? Majoritatea comercianților de la Piața Centrală au refuzat să comenteze subiectul. Nu pot să vă spun nimic. S-a cerut vreodată bani pentru carnea care poate nu corespundea calității? Tot la laborator tot se controlează, tot carnea se controlează. Fiecare dimineață o controlează. Carnea e proaspătă, o mirosiți, tot la noi e proaspăt.
Cumpărătorii, în schimb, ne-au spus că sunt îngroziți de faptul că pe masa lor ar fi putut ajunge carne alterată, mai ales că unii deja își fac provizii pentru Paști. Nu mâncăm numai maturi, dar și copiii, și o intoxicație este foarte periculos pentru sănătate. Ajungem la concluzia că omul se gândește numai la bani, numai la buzunarul lui. Asta e concluzia. Trebuie să ne păzăm fiecare în parte. Administrația Pieței Centrale susține că a aflat despre cele întâmplate abia după perchezițiile angajaților CNA. Aceste entități economice, halele de carne, de lactate, sunt agenți economici privați, întreprinderi municipale. Întreprinderea municipală nu are nicio tangență cu activitatea lor. Responsabilii Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentelor, în subordinea căreia intră laboratorul, ne-au declarat că, în urma acestui caz, instituția a inițiat o anchetă internă. Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor va acorda tot suportul necesar organelor de drept pe marginea dosarelor menționate, într-o elucidare deplină a cazurilor documentate. ANSA se disociază totalmente de acțiunile coruptibile ale unor funcționari și reiterează angajamentul de a continua activitatea în spiritul legii, transparenței, corectitudinii și responsabilității, se spune în comunicatul de presă al ANSA. Totodată, în acest caz, au fost pornite mai multe dosare pentru corupere pasivă și activă. Persoanele care vor fi găsite vinovate riscă până la 10 ani de pușcărie, amendă și privarea dreptului de a ocupa funcții publice. Am revenit în platou, continuăm discuția. Domnule Chironda, ați văzut, aici este în principiu clar, e vorba de angajații ANSA care trebuie să elibereze certificate de calitate și o fac, după cum vedem, pentru mită. Și aici nu înseamnă că acea carne era de proastă calitate sau că toată carnea care este în piața centrală este de proastă calitate, dar în ce măsură ar putea interveni primăria și în ce măsură primăria poate verifica calitatea produselor pe care noi le cumpărăm de la piață? Există delimitare foarte clară a competențelor. Primăria municipiului Chișinău și oricare primărie în genere în Republica Moldova nu prea are competențe în aceste sensuri. Există organe guvernamentale, organele statului abilitate în controlul în siguranța alimentelor, în controlul în construcții, în alte domenii, ecologie și alte lucruri. Era un an în urmă discuția despre faptul că oamenii devarsă deșeuri în râul Bâc și primăria nu poate să le facă nimic, pentru că există organ special, Inspectoratul Ecologic sau cum se numește acum. Deci asta e problema, că noi din păcate avem foarte puține pârghii reale ca să putem să stabilim astfel de lucruri, să pedepsim astfel de lucruri. Pur și simplu nu este competența primăriei. Ne bucurăm că cel puțin organele competente se ocupă de astfel de cazuri și încearcă să identifice situații de genul ăsta. Dar piața centrală este o entitate separată? Pentru că am înțeles de câte cunoaștem că acolo sunt mulți agenți privați care piața în sine este o întreprindere municipală, dar în mare parte imobilele care din perioada sovietică erau ale pieței centrale, pe parcursul anilor s-au privatizat, au ajuns pe mâini private. Și din păcate, piața centrală, ca și întreprindere municipală, deține doar o mică parte din piață, deci o clădire administrativă și zona asta din partea din centru, unde sunt halele astea agricole. Dar eu vreau să înțeleg în ce măsură consilierii pot întreprinde vizite la asemenea instituții și dacă există acest concept de vizită în teren, în zonele problematice. Da, este așa oportunitate, avem posibilitate, exact acest lucru am inițiat și în instituțiile de învățământ, pentru că noi avem combinate școlărești care au tot statut de întreprindere municipală și colega mea, Angela Munteanu Pojoga, care răspunde nemijlocit de direcția, să zicem, educație, a inițiat o vizită într-un liceu, o vizită inobitată, în calitate de consilier, conform standardelor care se cade, respectiv a depistat anumite încălcări în acel liceu, s-au făcut public și respectiv după această vizită a domnei ei, cumva primăria a început să se miște în acest sens. Da? Respectiv, eu cred că noi putem același lucru să-l facem pentru că ne permite statutul nostru de ales local, pentru că în spatele nostru stau minim un 20.000 de locuitori, respectiv noi putem să facem aceste vizite și eu cred că este foarte oportun ca noi
în urma acestei depistări, acestei ilegalități, să vedem care sunt măsurile pe care le întreprinde directorul în acest sens, sau măcar să ne spună până unde, de unde încep și până unde se termină competențele lor, da? Și în cazul în care să vedem dacă e posibil, poate într-adevăr, să fie așa o funcție în cadrul PSI centrale care să fie acel filtru. Nu știu în ce măsură ne permite legea, dar eu cred că este oportun ca noi să începem să studiem acest subiect ca consilieri și să vedem ce putem întreprinde în acest sens. Dar este foarte grav că avem acea experiență neplăcută cu alimentația în grădinițe, unde erau produse alimentare alterate. După aia am avut aceeași situație practic în școli, unde la fel produsele nu erau de cea mai bună calitate. Vedem acum deja în piață. Nu există un control. Evident că există anumite probleme aici și se discută doar atunci când apare o informație, după aia se liniștește tot. Și vreau să discutăm în general despre problema piețelor, pentru că am văzut o protest în fața primăriei. Mai mulți comercianți de la piețele private, în special din sectorul centru, au ieșit și erau nemulțumiți că rămân fără locuri de muncă. Dacă puteți, domnule Chironda, să ne spuneți ce urmează să se întâmple cu acele piețe, unde vor fi mutate, ce se va întâmpla cu oamenii care efectiv câștigau acolo pentru existență. Bun, nu este domeniul meu de competență neapărat, dar am discutat cu doamna viceprimar Ionesi astăzi și ei mi-a spus că a inițiat acest proces prin care, deci conform regulamentului de organizare comerțului pe teritoriul municipiului Chișinău, deja în anul, deci acum 2 ani, urmau ca toate piețele în afara pieței centrale se dispare din perimetrul zonei centrale a orașului. Deci în zona centrală trebuia să avem o singură piață, piața centrală, iar toate celelalte piețe să fie mutate în alte sectoare sau să fie transformate în alt tip de activitate. Pentru că în jurul pieței centrale noi avem 7 sau 8 piețe. Deci în jurul pieței avem o piață. Practic toată zona, deci strada Ismail, zona asta Cojucarilor în vale, strada Vasile Alexandrii și Ștefan cel Mare, practic este o piață imensă, care a evoluat de-a lungul timpului în jurul pieței centrale. Din tăi oamenii au început a vinde pe stradă de-a lungul străzii, după care au intrat în curți, au implicat în asta toate construcțiile din perimetru și practic toată zona respectivă este transformată într-o piață imensă, ceea ce contravine atât regulamentului care a fost aprobat în 2015, îmi pare că, dar contravine și principiul de dezvoltare urbană. Noi nu ne putem să permite să avem o zonă întreagă în oraș și transformăm tot centrul vechi într-o mega piață. Puține piețe avem, puține locații pentru piețe avem. Da, oamenii pe parcursul a mulți ani au desfășurat o activitate acolo comercială, dar ele nu erau piețe în sensul adevărat a cuvântului. Ele erau piețe haotice, sporadice, amenajate foarte prost. Toată lumea care a fost în jurul pieței centrale știe ce se întâmplă acolo de fapt de obicei și noi cumva ne-am deprins cu asta, dar asta nu e normal. Toată haosul ăsta care l-am avut noi în perimetrul gării centrale și a pieței centrale este pur și simplu rușine pentru acest oraș. Piața centrală trebuie să fie în limitele, în perimetrul străzilor, da? Varlam, Tighina Armenească și Ștefan cel Mare. Și acolo doar trebuie să fie în interior activitate comercială. Și ea nu trebuie să dea pe deasupra, pentru că noi avem un comerț stradal în toată zona, dar piața în mijloc e goală. Domnul director spunea că sunt zone în asta unde sunt tarabele, unde pur și simplu nimeni nu vrea, pentru că nimeni nu intră în piață. Toți au posibilitatea să cumpere din drum tot ce vrei, de la ouă până la costume de baie. Deci asta e un rezultat al lipsei de, să zic, de viziune, de perspectivă, de control asupra acestor procese. Și acum noi încercăm să readucem. Evident că nimeni de mâine nu evacuează oamenii de acolo. Ei au fost notificați, li s-a spus că până la finele anului urmează să-și reorienteze activitatea, să vedem care din piețe, unde le putem strămuta, iar acei agenți economici care aveau, da, sunt în posesia terenului sau clădirilor respective, pot să desfășoare alt tip de activitate acolo. Nimeni nu îi evacuează de acolo. Dar eu vreau să înțeleg dacă există consens la nivel de fracțiuni în cadrul Consiliului. A fost abordat acest subiect, s-au propus soluții, cine a insistat mai mult pentru strămutarea acestor piețe private? Suntem pentru, ca fracțiune, ca reprezentanți a fracțiunii PAS în CMC, suntem pentru ca să facem regulă în ceea ce privește piețele, doar că
Iarăși vreau să menționez că este foarte important ca să fie predictibil ceea ce facem noi și nu să fie peste noapte, uite, gata, vreau să fac regulă la piața centrală, vă evacuăm, vă dăm termen de 3 luni sau jumate de an, da? Ceea ce ține de piața de flori, din câte eu cunosc, ei au permisiunea până în anul 2023, respectiv de ce să nu inițiem acest proces, dar să-l facem cu pași concreți și de informare a agenților. Chiar astăzi, doi colegi de-ai mei au avut o vizită cu reprezentanții a două piețe. Nu cunosc toate detaliile cu ce s-a soldat și care vor fi pașii pe care noi vom întreprinde ca fracțiune, dar pentru a găsi o soluție oportună este obligatoriu să avem discuții cu reprezentanții acestor piețe. Da? Și asta un prim pas am făcut, am comunicat. Deja urmează să vedem ce putem să facem ca să îmbunătățim acest. Nu avem încă un consens, nimeni nu ne-a întrebat din partea executivului dacă e ok asta, cum să facem, nimeni nu s-a sfătuit cu noi să vadă care este poziția consilierilor. Ca de obicei la noi asta se face după ce am inițiat, așa am vrut și poftim, dragi consilieri, votați sau aprobați anumite proiecte de decizii care nici nu au fost discutate cu noi. Respectiv, Din câte am înțeles, nu este vorba de un proiect de decizie, e vorba de fapt că regulamentul trebuie aplicat. Există un regulament adoptat în 2015, care a fost la acea perioadă dezbătut, discutat, votat în Consiliul Municipal. Este un document pe care noi trebuie să-l executăm ca executiv. Și atunci, regulamentul atunci spunea că peste 2 ani aceste piețe urmează să dispară. Din păcate am avut 2 ani în care nimeni nu a făcut nimic și acum noi suntem în situația în care iarăși noi cumva suntem de vină că, uite, pe de o parte nu se execută regulamentul, pe de altă parte oamenii nu știau până acum că trebuie să evacueze. Deși regulamentul este public, toată activitatea. Deci avem situații de genul ăsta destul de des. Iată, în domeniul mai aproape de problematica noastră, de ce nu astupăm gropile acum în oraș? Nu avem asfalt. Iar nu avem asfalt pentru că producătorii de asfalt pur și simplu nu s-au conformat hotărârii guvernului de acum 2 ani și n-au trecut la standardele europene. Deci pe bune, asta da, e problema? Și ei au amânat din an în an și spuneau că hai poate la anul, hai poate la anul, hai încă un an să activăm așa. Și noi avem pe de o parte agenți economici care nu pot produce asfalt, deci noi avem așa regulament, da? Noi normativ, era GOST-ul vechi sovietic, acum avem IEN-urile europene. Legea, cadrul legal și normativ îl avem, dar această lege nu a fost aplicată, respectiv laboratoarele și institutele respective nu pot certifica nouul tip de asfalt. Producătorii nu pot produce nou tip de asfalt. Și noi stăm cu banii gheață și așteptăm, haideți să veniți, facem licitație, nimeni nu poate veni pentru că nimeni nu se poate certifica și nu poate produce asfalt. Iată, așa noi avem o situație în țara asta. Când vreau despre asta să discutăm un pic mai mult, dar vreau să finalizăm cu aceste piețe, da. Să înțelegem dacă care sunt revendicările. Dacă se poate să intervin eu, cel puțin noi ca consilieri municipali putem să cerem o notă informativă, să ne se prezinte în una dintre ședințele Consiliului Municipal privind situația, privind regulamentul, de ce nu a fost aplicat până acum și care sunt pașii sau acțiunile concrete pe care executivul urmează să le întreprindă în soluționarea sau respectarea acelui regulament. Am înțeles. Haideți să vedem ce spun și comercianții care au ieșit la protest ieri în fața primăriei, după care revenim cu concluzii la acest subiect. Protestatarii care s-au adunat în fața primăriei capitalei ne-au spus că zilele trecute au fost informați printr-o scrisoare oficială că până în data de 6 mai sunt obligați să-și întrerupă activitatea comercială. Aceștia susțin că autoritățile nu le-au oferit alternative. Dați seama, ei nici un post de lucru nu fac, dar ei închid. Apoi asta unde te gândești? Ei au salarii de mii de lei din banii noștri, care plătim, patente, impozite și tot așa. Noi rămânem, zeci de mii de oameni rămânem fără loc de muncă. Adică noi explicăm psihotare, explicăm altă parte, că nu avem ieșiri din situație. Nemulțumiți de faptul că autoritățile nu le-au pus la dispoziție alte spații pentru a-și putea desfășura activitatea comercială, protestatarii susțin că vor reveni și zilele următoare în fața primăriei. Își bat joc de noi, noi o să acționăm altfel. Altfel nu se poate altfel. Noi am plătit fondurile sociale, avem firme, aparate de casă, avem luate credite, fiindcă noi anul trecut am stat în carantină, am rămas fără bani.
În fața oamenilor a ieșit consilierul municipal din partea platformei Daruslan Verbițchi. Acesta le-a promis protestatarilor că proiectul privind lichidarea unor piețe private din capitală va fi analizat din nou de către aleșii municipali. Verbițchi declară că documentul a fost înaintat de către viceprimarul responsabil de investiții și economii, Inga Ionesi. Dacă s-a comis în cadrul Consiliului o greșeală, haideți să vedem cum putem să o reparăm. Contactată de Cotidianul TV, viceprimarul capitalei, Inga Ionesi, a dat de înțeles că în spatele protestului ar sta chiar consilierul Ruslan Verbițchi, care ar avea anumite interese și și-ar face PR politic. Ionesi ne-a mai spus că șefii piețelor au fost informați din timp despre faptul că trebuie să-și sisteze activitatea. Potrivit acesteia, la baza deciziei stă regulamentul care prevede că în centrul istoric al Chișinăului nu pot activa târguri. Am revenit în platou, continuăm discuția. Deci ați văzut care sunt argumentele. Noi avem aparate de casă, noi activăm în limita legalității. Cum activează astfel de casă? Există un agent economic, un proprietar care fie are în posesie un teren, o clădire, unde se desfășoară acest comerț, sau îl ia în arendă de la municipalitate, de exemplu. Nu contează. Este un proprietar. El dă în arendă aceste boxe pe care le-ați văzut voi, da? Încăpieri, pentru acești oameni care... Eu sunt sigur că iau aparate de casă și plătesc fondul social. Dar asta nu are nimic cu faptul că acel organizator al pieței, să zic, șef, agent economic care a organizat această piață, nu se mai încadrează în cadrul legal. Adică, pur și simplu, activitatea acestor piețe acum în Chișinău contravine regulamentului pe care noi îl avem. Și ce să facem noi în această situație? Noi, pe de o parte, trebuie să facem regulă, pe de altă parte, da, oamenii sunt nemulțumiți. Oamenii întotdeauna sunt nemulțumiți de situația actuală care este, dar sunt nemulțumiți când se fac schimbări. De asta, da, eu sunt de acord. Trebuie să avem o perioadă de pandemie, nu este neapărat să fie evacuate pe aceste piețe chiar mâine. Am zis că săptămâna viitoare să avem o discuție cu acești proprietari de imobile, de terenuri, să vedem cum ar putea folosi ei altfel aceste imobile și terenuri, având în vedere reglementația urbanistică, normele în vigoare, astfel încât să avem să scoatem aceste piețe de aici, pentru că ce, transformăm întreg orașul într-o piață imensă și pe urmă ați văzut ce spunea colega noastră viceprimară, că ar fi un, nu știu, nu, eu aici nu vreau să interpretez, întotdeauna astfel de chestii și probleme sunt așa sau altfel interpretate politic, întotdeauna. Așa a fost, așa este și așa va fi. Noi trebuie să reieșim din niște lucruri foarte clare, foarte, nu este o idee pe care noi acum o interpretăm. Dacă este un regulament care trebuie să-l aplicăm, trebuie să-l aplicăm. Dacă Consiliul Municipal consideră de cuvință să anuleze acest regulament sau să amâne prevederile acestui regulament, atunci trebuie să se expună în acest sens. Da, dacă îmi permiteți, eu cred că ceea ce este important în acest aspect este vorba despre consecvență și egalitatea față de toți reprezentanții piețelor, să nu fie cineva facilitat cum ar fi piața de flori până în 2023, dar ceilalți reprezentanți al altor piețe să fie până la finele anului, da? Să fie niște reguli egale pentru toți. Dacă facem reguli, punem sau stabilim anumite reguli pentru toată lumea. Și noi salutăm respectarea regulamentului și totodată credem că soluția poate fi luată doar în combinație atât a Consiliului Municipal, Executiv, cât și reprezentanții acestor piețe. Este nevoie de discuții și de găsit un compromis pentru că agenții economici tot putem să înțelegem, au anumite investiții, dar trebuie să-i dăm, cred că, o perioadă mai îndelungată, cum i s-a dat pieței de flori, până în 2023 sau altfel, dar trebuie discuție în acest sens. Am înțeles la acest subiect. Haideți să revenim la subiectul care a provocat discuții în ultimele săptămâni, cearta, bătaia din Consiliul Municipal și probabil ține și de activitatea noastră, domnule Chironda, complexul rezidențial din sectorul Botanica. Se discută atât de mult despre căile de acces, despre faptul că nu există acolo posibilitatea pentru grădiniță, oamenii efectiv nu vor avea unde să-și parcheze mașinile, nu vor avea unde să-și ducă copiii la grădiniță sau vor trebui să o parcurgă o distanță destul de mare. Cum acest agent economic a obținut dreptul să construiască acolo și dacă există finalitate în cadrul acestui proiect? Eu nu vreau să comentez, eu știu, speculațiile politice sau bătăile, tot ce se întâmplă în Consiliu, pentru că este normal. Consiliul este un organ politic și acolo se face politic. Noi trebuie să ne asigurăm că orașul se dezvoltă corect.
Și primăria, viceprimarul, departamentul arhitectură, noi nu facem ce vrem noi. Noi facem ceea ce prevede legea. Așa procedează toate executivele din lume. Nu se eliberează autorizații de construcții de atât că vrea primarul sau vrea viceprimarul sau de atât că nu vrea. Vine agentul economic, are un teren privat și spune, eu vreau să construiesc. Atunci el trebuie să aplice prevederile regulamentului, normativelor în vigoare și noi suntem obligați să eliberăm autorizația. Acum, agentul economic în cazul respectiv are un teren în posesie care a fost cândva obiectiv de producție, să zicem. Avea o zonă, era o zonă care nu se putea de construit, avea statut de zonă industrială. Ca să schimb statutul zonei, trebuie să elaborezi un plan urbanistic zonal, un document care permite obiectivul principal al cărui este schimbarea destinației și a prevederilor urbanistice aplicate pe acest teritoriu. Asta înseamnă un PUZ. Da, acolo pot fi făcute anumite proiecte despre ce va fi construit, câte etaje, care va fi amplasarea, care va fi configurația, dar nu neapărat că proiectul care va urma să fie construit acolo neapărat va fi ceea ce este descris în PUZ. Doar că agentul economic, evident, care e investitorul, da, vine să investească, el vrea să-și să dezvolte zona, să-și acopere investițiile și să obțină profit. Asta așa lucrează în toată lumea. Noi, ca oraș, trebuie să ne asigurăm că această investiție nu va veni să genereze mai multe probleme pe zona respectivă. Păi și v-ați asigurat din acest punct de vedere, pentru că acum avem aici cei de la PAS care sunt categoric împotriva implementării acestui proiect în formula în care există la etapa actuală. Da, de acord, și eu o să mă expun. Haideți ca să avem un dialog. Da, ca să asigurăm. În acest noi și acum în oraș avem zone unde și acum nu avem transport public de calitate. Mai facem și dar altele? Problema nu este în faptul, deci orașul nu poate să se oprească din dezvoltare. Noi trebuie, din contră, să asigurăm, să găsim finanțare, să cumpărăm autobuze, troleibuze, să punem, să asigurăm acest transport public. Nu putem spune, nu avem autobuze, troleibuze, nu se construiește, gata, am oprit tot. Trebuie să avem în vedere că, totuși, în primul rând, suntem într-o perioadă foarte complicată din punct de vedere economic. Tot ce înseamnă infrastructura, industria construcțiilor, constituie o mare parte din economia țării. Noi nu putem să spunem, gata, oameni buni, ați închis toate construcțiile, toate zonele, v-ați luat macarale și v-ați dus acasă. Numai o companie de construcție are peste 500 de angajați. Numai una. Dar ele sunt 10. Haideți să încercăm respectiv, să înțelegem elementele de celălalt. Respectiv, eu vreau să spun de ce noi am admis în generul astfel de ce se admit aceste puzuri și de ce există o procedură. Evident argumentul, locul de muncă, trebuie să se dezvolte. Deja cum se dezvolt, ce prevede ce spus, este altă temă de discuție. Pentru că se interpretează cumva că puzurile în genere nu trebuie să fie făcute. Categoric nu, noi vrem să explicăm. Un puz adevărat, și un puz făcut bine și corect, înseamnă dezvoltarea orașului. Acum, da, sunt interpretări cu referire la ce exact prevede acest plan urbanistic zonal. Când a apărut el acum un an, când a venit agentul economic, au fost discuții la Direcția Arhitectură, discuții în Consiliul Urbanistic, discuții cu investitorul, i s-au impus o serie de reguli, el iniția vrea încă mai multe blocuri, i s-au tăiat, i-au fost scoase, el practic din plan a scos două blocuri cu 16 etaje. Și l-am impus să facă acolo obiective cu menire socială. Întrebarea era dacă va face acolo o grădiniță sau dacă va face acolo, nu știu, el spunea de exemplu, bazin sau centru, sală de sport sau altceva. Asta era întrebarea și noi am spus, tu dacă faci o asemenea investiție, tu ești obligat să asiguri o grădiniță cel puțin, un obiectiv social pentru oamenii care vor locui acolo. Am făcut o emisiune separată și la aceste subiecte. Da, s-a discutat, noi am văzut și harta, am văzut și tot. Vreau să înțeleg dacă există finalitate, la ce s-a ajuns. S-a ajuns că PUZ-ul a fost votat. Așa. Acum el, dacă nu va fi anulată acea decizie a Consiliului, el urmează să fie aplicat. Agentul economic va veni la primărie cu proiectul deja în baza acestui PUZ și noi acolo putem să-i punem. Va fi emis certificat de urbanism în care el va fi obligat să construiască grădiniță. Va fi emis certificat de urbanism în care el va fi obligat să respecte acele prevederi ale planului zonal. Să nu mai adauge, să nu mai ridice nivelul de înălțime sau să facă alte lucruri. Și-a asumat să facă o reproiectare a tot ce înseamnă străzile și zonele de acces din preajmă, să instalăm obiective de semafoare, să asigurăm o accesibilitate inclusiv pentru pistele de biciclete.
să impunem, să dezvolte zona, nu doar unde dacă construiește. Dacă există formula asta atât de frumoasă, de ce PAS-ul se opune? Sau există pentru atât că de multe... nu este tocmai așa de frumoasă cum pare și cum se vorbește, pentru că atunci când noi aprobăm un plan urbanistic zonal, respectiv certificația de urbanism care va urma să fie eliberată, ea va fi eliberată în baza acestui plan. Respectiv, atunci când vorbim de acest plan urbanistic zonal și când se elaborează acesta, noi trebuie să ducem cont de legea privind urbanismul și anumite normativele moldovenești în construcție. Avem din 2016 ANMC-urile, din 2016 și din 2019, da? Respectiv împus sunt referiri la anumite norme. Dar cifrele nimijlocit care sunt introduse acolo împus vorbesc cu totul despre altceva. Pentru că atunci când noi am deschis în ANMC-ul respectiv referitor la grădinițe, ceea ce este prezentat împus este o cifră de 211 locuri care ar trebui pentru o populație de 6400. Când noi am făcut calcule conform acestui ANMC, erau 552 de locuri care ar trebui să fie. Și haideți să fim foarte serioși atunci când abordăm, pentru că dacă întrebăm un părinte care este problema dacă municipalitatea poate asigura un loc în grădinițe și școală, sigur că noi nu este. Dacă vorbim despre acest plan urbanistic zonal, noi vedem că ni se prezintă doar două instituții de învățământ preșcolar, vorbim de grădinița 180 și grădinița privată, Elitex. Atunci când noi vorbim de asigurarea locurilor în instituții, noi trebuie să asigurăm în instituții publice, corect? Noi dar nu putem nu să impunem. Asta nu este problema agentului ele... economic și a celor care construiesc. Da, dar uitați-vă care este ideea. Cum ajunge un plan urbanistic zonal către Consiliu? Executivul este acel filtru care, nemijlocit, poate să dicteze anumite condiții. Iată, dumneavoastră spuneți că în acest, domnul Chironda, că în acest pus este prevăzut construcția unei grădinițe. Ceea ce am văzut eu, ceea ce mi s-a prezentat nou ca consilier, plan urbanistic zonal reactualizat, eu văd că acolo sunt o grădiniță la etajul întâi, dacă nu mă greșesc, cu 50 de locuri libere, că noi avem lipsă de 200 de locuri. Mă iertați, vă rog frumos, ce fel de asigurare a instituțiilor avem? Atunci când nouă ni se prezintă în plan urbanistic zonal, cel care l-a elaborat, privind locurile libere în instituțiile de învățământ școlar, noi nu avem nicio instituție cu locuri libere în cupredare în limba română. Dar noi trăim unde trăim? În Republica Moldova, corect? Vorbim limba română. Cum noi să asigurăm deci familiei vorbitoare de limba română? Să fie impus agentul economic? Dacă e să vorbim chiar și de nivelul de reglementare, haideți să nu fie 20 de etaje. De ce noi trebuie să construim construcții? Noi, ca să înțelegeți, noi ca fracțiunea PAS suntem pentru dezvoltarea orașului. Noi suntem pentru revitalizarea acelor zone industriale, cum este aceasta, lăsată în paragină, da? Dar haideți să o facem frumos, în favoarea cetățeanului. Dar nu în defavoarea noastră, pentru că tot noi, ca autoritate publică locală, vom avea de suferit în baza peste 5 ani după ce acest complex va fi construit, la cine va apela cetățenii în rezolvarea numărurilor locurilor de grădiniță, transport, căi de acces, la cine? Tot la noi. De ce noi din start, ca autoritate publică, ca executiv, să nu oprim acest lucru și să generăm imediat soluții, să vedem în perspectivă? Și care este acum soluția dacă a fost votat deja? Doamna Popa, a spus foarte bine. Proiectul se elaborează în baza prevederilor planului urbanistic zonal. În urma modelării acestui document, noi am asigurat că agentul economic să păstreze spațiu pentru un obiectiv social. La etapa de eliberare certificatului de urbanism pentru proiectare, eu, iată, chiar îmi asum să invit consilierii PAS, consilierii DA, din altă parte, că toți care sunt cointeresați, să discutăm încă o dată exact ce impunem agentul economic să proiecteze acolo. Trebuie grădiniță, las să facă grădiniță. O să facă bazin în altă parte. Problema este că astfel de lucruri, să zic așa, dacă le politizăm și ne batem pe ele și le aducem până la o neînțelegere de asta totală, atunci precis nu găsim nicio soluție. Și agenții economici, da, sunt, hai să zic așa, eu iată, am venit la primărie și m-am confruntat cu o chestiune. Agenții economici din Chișinău, constructori, erau deprinși să facă toată asta elaborarea pus ca o formalitate. Da? Veneau la primărie, bună ziua, eu vreau să construiesc, primăria semna și la revedere. Erau deprinși cumva așa, foarte lejer să... Acum noi le-am impus niște condiții mult mai stricte. Eu vă spun sincer că mă urăsc jumătate din toți constructorii din oraș și care au spuneau acum un an în blau și spuneau că Chironda a oprit toată construcția în Chișinău și au fost și s-au plâns la prim-ministru.
Și primarul a fost la prim-ministru precedent și a trebuit să dea explicații de ce noi am oprit construcția în oraș. Eu nu vreau să oprim construcția în oraș, dar le-am explicat agenților economici, constructorilor, i-am invitat la ședință și le-am spus, fix așa cum, iată, cu situația cu piața. Oameni buni, trebuie să schimbăm abordarea. Nu mai putem construi așa liber și lejer cum vreți voi. Trebuie în anumite situații să construim obiective sociale, pentru că orașul nu are de unde să le construiască. Da, ei spuneau, dar asta e treaba orașului să construiască grădinițe. Nu mai suntem în Neasovietic. Nu putem noi ca primărie să construim grădinițe și școli. Nu avem cum. Punct. De asta ori vă asumați voi să faceți acest lucru, ori pur și simplu noi nu vă putem permite să construiți. Corect. Și atunci încercăm să aici impunem să facă aceste lucruri. Domnule Chironda, dumneavoastră menționați că, iată, după ce deja s-a votat acest plan urbanistic zonal, o să avem discuții cu reprezentanții acestei companii atunci când vom elibera certificat de urbanism, autorizație de construcție. De ce noi trebuie să ajungem la etapa când deja am votat un plan urbanistic zonal? Pentru că certificatul de urbanism și autorizația de construcție se eliberează în baza puzzle-ului, corect? Ar poate fi ajustat, înțeleg. Cum poate fi ajustat? Iarăși trebuie să ajungă acest puz reactualizat sau ajustat la către Consiliu. Tot ce a făcut acest puz a stabilit că zona se schimbă. Trebuie era să fie un studiu de oportunitate înainte de a elabora un plan urbanistic zonal. A fost elaborat un studiu de oportunitate în cazul acestui plan urbanistic zonal? Nu. Cum noi urmează ca autoritate publică locală să impunem anumite condiții după ce a fost votat deja un plan urbanistic zonal? A doua întrebare. Și trei. Noi credem că ceea ce s-a întâmplat atunci, pe timp cât au fost altercați în cadrul acelei ședințe, cum noi putem să abordăm că acel plan urbanistic zonal s-a votat? Atunci când președintele Consiliului Municipal ședinței respective spunea câte voturi sunt, când erau 40 de persoane sau 20 de persoane pe scenă care nu aveau treabă cu ridicarea mânelor, pentru că noi avem un regulament în baza căruia noi trebuie să ne ghidăm. Și atunci când vorbim de votarea unor proiecte de decizie, este expres scris, cu mâna ridicată. Acest lucru nu deci a avut loc. Deci admiteți că procesul de vot a fost și el viciat. Sigur că și eu sper foarte mult că Cancelarea de Stat își va face treaba și respectiv va notifica acest proiect de decizie, atât planul urbanistic zonal, cât și regulamentul, punerea în aplicare a regulamentului local de urbanism, și acest proiect de decizie să revină încă o dată în Consiliu pentru a fi remediat. Haideți să încheiem aici, dacă mai aveți ceva de spus, dacă nu vreau să mergem pe câteva subiecte importante care sunt discutate și astăzi, când am anunțat că vom vorbi despre municipiul Chișinău, pistele pentru bicicliști. Domnule Chironda, știu că era una dintre prioritățile noastre atunci când planificați să veniți la primărie. Ce se întâmplă? Chișinău nu este un oraș adaptabil pentru cicliști? Este foarte adaptabil, doar că nu putem peste noapte să construim piste pentru biciclete. Trebuie să înțelegem acest lucru. Tot ce am făcut noi în perioada, iată, ultimul an, a fost să pregătim terenul pentru apariția lor. Pentru că este nevoie, în primul rând, noi nu avem avut mai multe lucruri, dar este o chestiune nouă pentru orașul nostru. Noi suntem un oraș în care abia suntem în vârful perioadei când oamenii au prins la mașini și vor să circule cât mai mult cu ele și au nevoie de mai mult spațiu. Este o etapă pe care orașele europene au parcurs-o 50 de ani în urmă. De păcate, noi acum abia suntem aici. 50 de ani în urmă, orașele europene au început a construi infrastructură pentru biciclete. Și au prins la experiență în acest proces. De asta, da, noi putem să preluăm practicile de acolo, dar totuși avem un specific local de care trebuie să ținem cont. În primul rând, am implicat comunitatea bicicliștilor în acest sens. Chiar acum am avut o ședință înainte de emisiune cu ei, unde am discutat despre principiile de siguranță rutieră. Avem o practică de proiectare și construcție a străzilor și a drumurilor care ne-a rămas moștenire din perioada sovietică și care acolo despre bicicletă nu este nimic scris. Și respectiv toată lumea se teme. Noi am avut situația cu strada 31 august când ne-am propus să lansăm licitația și lucrările anul trecut și din cauza faptului că nu am putut să adaptăm proiectul la cerințele normative ale
Republicii Moldova în acest domeniu, a fost nevoit să, iată, să mai pierdem aproape un an de zile să definitivăm acest proiect, pentru că au apărut pretenții de la poliție, de la inginerii de trafic, de la inginerii de construcție a drumului, pentru că sunt lucruri care oamenii spun, eu sunt foarte bine și frumos cu pistele de biciclete, dar eu nu semnez acest proiect ca și arhitect sau ca și proiectant, pentru că eu nu mă bazez pe niciun normativ când le construiesc. Nu avem cadru normativ și legal în acest sens. Am elaborat anul trecut un demers către Ministerul de Interne pentru modificarea regulamentului circulației rutiere. Trebuie să apară noi tipuri de semne rutiere pentru infrastructura respectivă, noi tipuri de semafoare, noi reguli de circulație. Trebuie să facem o inventariere a străzilor și o clasificare a străzilor pe care străzi pot fi amenajate piste pentru biciclete și pe care nu pot fi, pentru că în funcție de specific funcționalitatea străzii. Asta ce înseamnă? Peste cât timp? Noi planificăm chiar în acest an, deci lucrările de cea mai, să zic așa, bună sau modernă, impresionantă, da? Să zic așa, pistă de, construită de la zero, va fi pe strada 31 august. Anul acesta, da? Este inclusă în proiect, dar lucrările deja sunt în procedură de licitație, urmează să identificăm agentul economic și vor începe lucrările deja de reparație. Și urmează să mai facem o serie de piste deja, nu capitale, dar amenajate pe alte străzi. Dar eu vreau să înțeleg dacă în Consiliu este o prioritate asta, pentru că cineva ar spune că haideți mai întâi să facem și să reparăm drumurile, să avem drumuri eficiente și fără găuri pentru mașini, după aia ne gândim la biciclete. Eu cred că una cu alta nu se exclude, respectiv eu nu pot să spun poziția tuturor consilierilor din Consiliul Municipal Chișinău, pot să zic că fracțiunea PAS optează pentru crearea acestor piste. Chiar atunci când am avut discuții publice privind bugetul pentru 2021, au fost reprezentanți a acestor asociații, a cicliștilor, și noi chiar în buget avem un procent alocat, dacă nu mă greșesc în acest sens, pentru a face un studiu de oportunitate a implementării acestei idei. Avem colegi din echipă care zi de zi circulă cu bicicletele și respectiv noi din surse directe avem informații cât este de periculos, cât este de oportun și așa mai departe. De aceea, deci există dorințe de ambele părți și cei care așa PAS din opoziție susține, și cei care practic susține. Prima dată am avut în acest an alocați bani pentru această infrastructură. Acum avem consultări cu bicicliștii să vedem cum o folosim, unde prioritar investim aceste 4 milioane care au fost alocate special pentru această infrastructură. O altă informație care imagină pe chișinăuieni, care alte străzi vor fi reparate anul acesta sau în timpul apropiat, vedem că acum este în proces de reparație o porțiune sau o bună parte din Ion Creangă, mai sunt și alte străzi care sunt pe acest proces. An avem în proiect reparația capitală străzii Ion Creangă, reparația capitală străzii 31 august, Tighina și Alexandru cel Bun, care fac parte din pachetul BR2, început încă în 2014. Celelalte străzi vor fi, hai să zic, supuse lucrărilor de reparație curentă. Avem circa 70 de milioane planificate pentru acest an. Licitațiile sunt deja în curs de sunt pornite. Așteptăm agenții economici să-și facă certificările la Iași și să vină la noi sau unde vor le face în România, că la noi, din păcate, nu sunt pregătite încă laboratoarele, să certifice calitatea asfaltului și să participe la aceste licitații, după care vom avea lucrări de injectare, care presupune intervenția în acele gropi care se plâng șoferii că sunt foarte mari și pot exact, provoca. Spre exemplu, pe strada Vasile Lupu este o gaură care are 2 luni. Și acolo, exact, în fiecare zi, mașinile... Aici aș vrea să mă... Aceste găuri, ca să finisez, vom face, deci, pentru aceste găuri, procedura de injectare, ca să nu fie ele riscante pentru circulație, iar pe celelalte zone unde străzile prezintă probleme, se va interveni cu lucrări de... chiar de plombare, de asfaltare. Aici vreau să menționez că top 3 probleme pe care le enunță cetățenii locuitorii municipiului Chișinău este transportul de proastă calitate, este aglomerație, supraaglomerat, necalitativ, nu se păstrează itinerarul. O a doua problemă care este în top 3 probleme este drumurile
de o calitate proastă. Și cred că aici este o problemă din partea, și a treia problemă este murdăria, mizeria, gestionarea proastă a deșeurilor. Dacă să vorbim la problema sub numărul 2, eu cred că nu există o viziune și o strategie pe termen lung ceea ce ține reparația și reconstrucția drumurilor. Da? Noi nu avem un studiu de fezabilitate, noi atunci când reparăm drumuri, noi nu avem proiect pentru acel drum, nu în toate cazurile, dar atunci când noi avem un proiect, avem un responsabil tehnic care duce responsabilitatea. Și dacă nu mă greșesc, acolo sunt 2% din valoarea totală. Întrebarea mea, ce facem noi cu responsabilul tehnic de pe Albișoara? Da? Au fost investiții mari. Ce facem? Cum rezolvăm această întrebare? E funcțională. Care... Albișoara separat, Albișoara a fost... Lucrările care s-au făcut acolo au fost lucrări de reparație curentă, efectuate de administrația de stat a drumurilor. Ei au contractat responsabil tehnic, ei au făcut acum ieșire la fața locului, au constatat că agentul economic care a pozat, care a pus asfaltul, într-adevăr a admis pe anumite porțiuni neconformități. Se lucrează acum la toată procedura oficială, agentul economic își asumă să le reabiliteze din contul său conform contractului. Și neconformități sunt la câteva segmente de asfalt și câteva segmente de marcaj. Adică asta a fost, să zic așa, un ajutor al guvernului anul trecut. Noi ca primărie am fost doar beneficiar. Pe de altă parte, tot ce înseamnă strategia de gestionare a drumurilor, doamna Popa are dreptate, pentru că de-a lungul multor ani de zile, drumurile din Chișinău nu au fost întreținute cum se cuvine, pentru că există fiecare drum, stradă, are un pașaport tehnic și are, conform normativelor, un regim de întreținere. Fiecare 5 ani trebuie să faci reparație curentă sau întreținere curentă fiecare an, reparație odată la 5 ani, reparații capitale odată la 10 ani, și așa mai departe. Din păcate, de-a lungul timpului asta nu s-a făcut. Noi așa evaluăm din câte avem datele acum la Direcția Transport, peste 70% din străzile din fondul rutier din oraș este într-o stare avansată de degradare. Deci străzile astea nu prea pot fi deja reparate curent. Trebuie să le decapezi și să le construiești de la zero. Eu nu cred că, adică cred că toată lumea își închepuie despre ce bani este vorba. În situația în care municipiul Chișinău nu primește niciun leu din fondul rutier. Și mai mult decât atât, câțiva ani în urmă, administrația de stat a drumurilor ne-a transmis la balanță și niște drumuri care fac legătura între suburbii care până acum erau la gestiunea lor. Orașul Chișinău pur și simplu fizic nu are de unde să... Chiar noi toți banii din buget, toate 4 miliarde, să le direcționăm la drumuri, oricum nu ne-ar ajunge. Aici trebuie un ajutor serios din partea statului, un program la nivel de țară, pentru că Chișinău este totuși capitală. Foarte puțin chișinăuieni merg undeva la Bălți sau Edineț sau la Cahul să circule cu mașinile pe acolo. Dar toți locuitorii din localitățile din țară vin la Chișinău. Și plus că aici sunt și fonduri. Tocmai de aceea am fi vrut să vedem care este viziunea și acum, deci, un studiu de fezabilitate pe termen lung, care este problema? Ca să elaborez un studiu de fezabilitate, trebuie să aloci finanțare, ceea ce am făcut în acest an, trebuie să pregătești un caiet de sarcini, cu ce ne-am apucat până acum. Acum suntem în procedură de licitare a unor servicii în acest sens. Asta tot durează. Nu poți să faci asta peste noapte. Chiar când și va fi domnul primar permanent spune că trebuia mai repede. Și cetățenii vor repede, dar... drumurile, infrastructura asta masivă, am uitat să menționez despre podul Mihai Viteazu, care la fel trebuie să intre reparație în acest an. Sperăm că ne va ajuta fondul, deci administrația de stat a drumurilor cu reparația curentă a podului de la Sângere, care este într-o stare destul de proastă deja. Planificăm reparația podului de la Ismail, care este într-o stare avansată la fel de degradare pe partea pietonală, pe parapete. Alte străzi majore planificăm să le construim de la zero, lucrăm la proiectare în acest sens, la elaborarea documentației pentru strada Mesager, strada industrială, extinderea bulevardului Mihai Viteazu, dar cred că asta, Mircea cel Bătrân am vrut să zic, dar cred că asta nu va fi posibil financiar să facem tot într-un an. Ok, dar trebuie să fie o prioritizare și cetățenii trebuie să știe care este viziunea noastră pe următorii 10 ani, da? Cum vedem noi lucrurile și aceasta noi așteptăm din partea executivă. Chiar dacă nu sunt bani, oricum noi alocăm anumite resurse financiare în acest scop. Totodată, dacă e să vorbim despre Mihai Viteazu, mi-aduc aminte atunci când
am votat bugetul 2019 pentru podul de la Mihai Viteazu, au fost alocați prevăzuți bani, dar ei nu au fost valorificați. În 2019 noi am restaurat anumite monumente, dar podul nu. Și avem, atunci au fost de ce întrebarea? Ce facem noi cu asta? Pentru că eu văd că noi cunoaștem aceste probleme, dar care sunt pașii care noi întreprindem în soluționarea acestor probleme? Reparația integrală a podului, conform proiectului, costă 60 de milioane de lei. Anul trecut au fost alocate 15. Niciun agent economic nu a participat la două licitații. Pentru că i-a spus că pentru 15 milioane de lei eu nu mă apuc să fac astfel de lucrări. A să-mi vă dați voi bani la anul sau n-a să-mi dați, poate să alocați, dar poate nu, eu nu știu. Eu îmi alocați banii, eu închei contractul pe toată suma și lucrez 2 ani de zile și repar podul. Așa din păcate procedura. Înseamnă că în acest sens executivul trebuie să aibă o strategie, trebuie, ce face el în următorii sau în mandatul acesta de 4 ani, care deja un an jumate a expirat, și să prioritizeze. Ce facem? Facem drumuri, transport și gestionăm deșeurile sau altceva? Pentru că cunoașterea am de înțeles, probleme este. Există aici probleme și toți sunt de acord. Dar mai avem câte 10 minute și vreau să reușesc încă două subiecte importante. Unul dintre ele, ce se întâmplă cu circul, cu manejul, cu clădirea de lângă Artico, cu Palatul Feroviarilor și multe alte obiective care de ani buni sunt părăsite sau nu-i clar acolo, deci în stare avansată de degradare. Am văzut că primarul Leon Geban a avut și o postare la acest subiect, că înțeleg că nu aparțin municipalității. Care e problema? Cum poate municipalitatea să facă rost de ele și să le poate reabiliteze? Poate să facă rost pentru decizia guvernului prin care se transmit la balanța primăriei, dar întrebarea este ok, se transmit la balanța primăriei și ce? Primăria de la asta o să aibă mai mulți bani să le întrețină? Noi și așa cu mare greu facem față întreținerii infrastructurii și clădirilor pe care le avem acum la balanță. Noi clădirea primăriei nu putem să o reparăm, pentru că iarăși nu sunt suficienți bani. Sunt foarte multe lucruri care noi acum nu le putem. Dacă ne mai luăm pe capul nostru circul și Arcul de Triumf și alte monumente sau clădiri care sunt la balanța statului și din păcate eu chiar aș vrea, poate vreodată o să existe posibilitatea ca cineva să investigheze cum au ajuns aceste lucruri într-o stare atât de avansată de degradare, fiind la balanța unor ministere care în fiecare an au milioane și miliarde de lei. Păi cine are de câștigat din eu asta? Eu cred că atunci când ați spus întrebarea, vă referiți nu însăși la obiectivele respective, dar însăși zona, da? Și ceea ce s-a vehiculat, da, deci că vor fi în preajma circului și în preajma Bisericii Sfânta Elena și Constantin, se vor construi blocuri sau, zicem așa, zgrinori pentru Chișinău. Da? Păi vedem deja acolo, pe o anumită porțiune, da? Se respectiv, nu ai ca autoritate publică, chiar dacă este avizul CNMI-ului, Comisiei Naționale a Monumentelor, chiar dacă este avizul, noi vom fi cei care iarăși va trebui să treacă prin autoritatea publică locală acel plan urbanistic zonal, corect? Pentru că ei nu a fost elaborat. Corect, da. Urmează, asta este doar un prim pas. Cineva, un agent economic care are niște terenuri acolo, a publicat un desen și zis că eu vreau să construiesc. Așa totul se începe la noi în Chișinău și ajungem peste ani și vedem aceste zgârinori. Nu se începe așa, pentru că deci există o procedură legală. Păi agentul economic vrea, da, ei mulți vor, eu le numesc hotel. Păi da, o să ajungă într-un final la dumneavoastră și colegii. Noi avem pe lângă Ministerul Educației Cercetării, avem o comisie, da? CNMI, Comisia Națională a Monumentelor Istorice. Respectiv, pentru că această bisericuță este, să zicem, un monument de arhitectură și chiar și circul în 2019, prin hotărârea de guvern, a fost introdus în lista monumentelor istorice. Respectiv, el deja a primit aviz. Timp de 3 ani de zile, acest plan sau dorința unui agent economic nu a trecut. Această comisie nu a primit avizul, a fost respins și acum peste noapte a fost schimbat acest CNMI cu alte componențe, cu alți oameni care a votat acest aviz pozitiv. Este un prim pas spre posibilitatea de elaborare un plan urbanistic. Executivul primăriei, cei de la conducerea statului, care este, unde este problema? Eu cred că începem de acolo, dar finisăm tot aici, pentru că noi suntem cei care ne-am jlucit, vom fi nevoiți să eliberăm aceste acte permisive, dar eu cred foarte mult și sper că autoritatea publică locală va ține piept și nu va permite construcția acelor. Dar noi am văzut ce a zis domnul Ceban, a zis că va încerca ca aceste
clădiri să fie reîntoarse în proprietatea municipalității, cumva. Deci, iarăși, ajungem la ceea ce a spus dumneavoastră, domnule Chironda. Sunt lucruri diferite. Clădirea circului una, ceea ce este alături e altă. Clădirea circului nu știu dacă are sens să fie întoarsă municipalității. Pentru că asta înseamnă o greutate în plus asupra bugetului municipal. Eu nu văd cum municipalitatea ar putea să acopere aceste cheltuieli. Păi, dar până la urmă, statul, un circ în toată Republica Moldova. De asta el și este. Național. Păi, am avut și un stadion republican, am avut și multe am avut de importanță națională. Și ce? Statul stai. Și a le gestionat cum le gestionat. Deci, până la urmă, bugetul statului noi central mai avem, ar putea asigura asta. Noi mai avem astfel de clădiri și obiective în oraș care, din păcate, stau fără iată. Avem clădirea de lângă Muzeul Național de Istorie, care iese la colț Bodoni cu București. Recent a căzut acoperișul. E monument de istorie. Și multe alte monumente de genul ăsta care sunt la balanța Ministerului Economiei, Ministerului Culturii, sunt monumente de importanță națională. Statul ar trebui să aloce mai mult, să acorde mai multă importanță acestor obiective. Orașul Chișinău este, hai să zic, unica mare aglomerație urbană, este capitala. Nu este corect ca orașul Chișinău să genereze două treimi din economia țării și să primească înapoi nimic. Nimic. Știm, despre asta se discută foarte mult, locuri de parcare. Care este soluția? Când vom avea locuri de parcare suficiente în zona centrală a orașului și dacă există opțiunea... Asta cât? Nu știu, cel puțin cu plată se discută la un moment dat, ca asta oamenii care nu sunt dispuși să plătească, să parcheze mașina undeva în oamenii afară. Oamenii întotdeauna spun așa, vrem locuri de parcare suficiente. Eu pot să răspund la această întrebare următorul fel, chiar dacă se supără lumea. Locuri de parcare suficiente nu vor fi niciodată. Întotdeauna locul de parcare este o chestiune care lipsește în oraș și asta este normal să fie, pentru care că nu pot să vină toți în același moment, în același loc și să-și lase mașinile. Soluția este în primul rând, ceea ce spunea doamna Popa, să implementăm un sistem de transport public cât mai bun, cât mai calitativ, ca să le oferim oamenilor o alternativă. Pentru că mulți folosesc mașina și au început a folosi mașina din cauza că transportul public era oribil. Și este ineficient. Și este în continuare. Dar asta este prima prioritate. A doua este să sistematizăm tot haosul ăsta cu parcările din zona centrală. Lucrăm acum la acest lucru. Avem contractate servicii de resistematizare a schemelor de organizare a circulației rutiere pe toată zona centrală. Avem contractat studiu de oportunitate pentru implementarea parcărilor cu plată. Pentru că noi nu putem așa hodorong-torong să implementăm parcările cu plată. Venim la Consiliu și consilierii ne spun, dar baza la ce voi? Aveți calcule, aveți măsurări, aveți și atât lucrurile astea trebuie să făcute. Din păcate nu s-au făcut de-a lungul timpului. Am făcut acum recent cu suportul UNDP un studiu de scanare a tot ce înseamnă zonele, străzile din centru și din sectoare, să identificăm unde parchează lumea, unde sunt acele locuri de parcare, să le numărăm, să le contabilizăm. Am creat o bază de date la direcția de transport, am angajat oameni la direcția de transport care să se ocupe exclusiv de tot ce înseamnă parcare. Este o muncă enormă care necesită a fi făcută ca să avem o regulă. Identificăm terenuri pentru amenajarea locurilor, parcărilor mari. Suntem acum în discuții cu niște agenți economici pentru construcția unor parcări multietajate, dar din păcate, de-a lungul timpului, peste 300 de terenuri au fost date, iată așa, în traiurea, pentru că acolo trebuia să fie parcări multietajate. A fost un parteneriat public-privat cu un agent economic, o companie, nu știu mai era e, în care au fost 30 ceva de terenuri date pentru construcția parcărilor multietajate. Câte parcări credeți că s-au construit? Niciuna. Zero. Dar s-au construit blocuri. Și acum noi trebuie să facem ceva cu asta. Da, credem într-adevăr oportun ca micșorarea necesității acelor locuri de parcare este oferirea de transport calitativ, pentru că noi avem persoane care circulă cu mașina, chiar dacă mașina toată ziua staționează. Noi vorbim de angajații administrării publice locale, de stat și așa mai departe. Câte un om în mașină când... Câte un om în mașină și toată ziua acea mașină este parcată dimineața până în seară. Dacă noi am crește standardele și am crește calitatea transportului public, respectiv noi am creat oportunitatea ca să circule cu acel transport și respectiv necesitatea în locuri de parcare scade în acel moment. Eu mai am multe subiecte, dar deja cred că data viitoare o să le discutăm. Doar câte o precizare, dacă aveți informații ce va fi cu Paștele în acest an și Paștele Blajinilor, dacă există o dispoziție de la primărie, înțeleg că oamenii sunt îndemnați să nu meargă la biserică și la cimitire și cimitirile vor fi închise. Noi suntem încă în stare de
urgență. De urgență, da. Dar am văzut că se iau decizii la nivel de municipalitate. Noi, comisia noastră, situații excepționale, trebuie să conformeze deciziilor Comisiei Situații Excepționale a Guvernului, respectiv așteptăm decizia Guvernului în acest sens, vom adapta asta la municipiul Chișinău și vom publica aceste decizii. Oricum, eu cred că este important ca noi acum, deși avem o căderea numărului de infectări, să fim vigilenți și să ne păstrăm încă, să nu ne aglomerăm foarte mult, să reducem la maximum ieșirile în spațiu public, mai ales aceste ieșiri de Paștele Blajinilor la cimitir și contactările astea cu multe persoane. Însă în familie foarte bine poți să-ți amintești de cei răposați, eu cred că mi se pare o poziție foarte bună. Da, indiferent care va fi decizia, noi îndemnăm cetățenii să sărbătorească această sărbătoare. Ea nu ține de mijloace de bucate, ea ține de, într-adevăr, o amintire a oamenilor dragi care nu mai sunt cu noi și noi o putem face nu doar în condiții ca să mergem la cimitir, o putem face și în condiții de casă și dacă acum asta cere și este nevoie ca să scădem aceste număr de cazuri de infectare, înseamnă că asta vă îndemnăm să faceți, să respectăm deciziile care urmează să fie luate în acest sens. Să sperăm că locuitorii capitalei și nu doar ai capitalei, dar din întreaga Republică Moldova vor ține cont de aceste recomandări. Așteptăm și noi cumva decizia finală și îndemnul autorităților. Mulțumesc tare mult pentru că ați venit astăzi la noi și pentru opiniile exprimate. Mai am multe subiecte, dar deja sper data viitoare să le putem aborda. Doamnelor și domnilor, emisiunea Cotidianul Live a ajuns la final. Noi ne revedem deja joi, începând cu ora 20:00. Să aveți o seară cât mai frumoasă și pe curând.